Ce toarce pisicelul. Ce toarce sărăcuțul de el. Hai, Cuțu. Cuțu nu vine, Cuțu, eu bat aici, Cuțu, iau ce mănâncă Cuțu. Îmi dăturăm niște orei să pape. Și pisicelul nu mănâncă. Mănâncă oreza, uite ea. Uite ea, bă, grăsuțul, uite ea cât de gras e. Ce mă, fulgulez, mă? De ce ești tu supărat, a? Dar de ce nu mai bați tu așa din când în când, popufule? Zi, mă, de ce? Să nu-l mai bați, da? Să nu-l mai bați. Nu-l mai bați, că e prietenul nostru, da? Să nu-l mai bați. De ce pisicel frumos am? Fulguleț.